Prietene, prin lume tu ești un călător. Treci fără de oprire prin ea ca un străin, pe unde niciodată nu vei veni din nou. Bagajul care îl târăi din ce în ce mai greu nu este al tău. A ta e doar greutatea lui. Pe scaunul tău înainte, de tine stau alții, iar după tine alții vor sta pe același loc. Ogorul tău înainte îl stăpâniră alții, iar după tine alții vor zice că e a lor. Viața ta se stinge mai iute decât ceața și anii tăi mai iute ca sunetul ușor. Prietene, prin lume ești călător străin, tot ce întâlnești în cale, ți-e prin păcat vrăjmaș. Tot ce aduni, povară, tot ce iubești, părere, nu te amăgi căci toate ți-o trăvesc lumina. În tot ce vezi e numai un nestatornic val, ce nu lași tu te lasă, degrabă el pe tine. Când nu se schimbă alta, se schimbă gândul tău, căci trecerii supuse prin lume toate sunt. Prietene, prin lume ești călător, fii treaz, nici inima, nici ochii să nu-ți lește nimic. Să spui ființei tale să nu se lege adânc de lucruri sau ființei ce îi se pot răbi. Să nu te frângi atunci când ele se despart, căci apa ce le aduce ți le va și lua. Ca râul care poartă un pai pe unda lui și nu îl aduce iarăși înapoi în sus nici când. Nimic nu este al nostru, ci toate ni se scurg din mână ca nisipul sau apa prea curând. Prietene, prin lume toți suntem călători. Sunt alte neamuri astăzi, ca mâine și ca ieri. Acum frământ alte idei pe vieții oameni, mai noi ca ieri, dar mâine și acestea vor fi vechi. O vreme scurtă e omul și toate au un sfârșit, căci totul e nestatornic afară de adevăr, iar adevărul unic e Dumnezeu, Hristos. Prietene, alege, alege-L pe Hristos. Fii înțelept și treazi, căci n-ai decât odată prilejul să alegi. Alege astăzi, astăzi alege-L pe Hristos. Amin.